Salutare, dragi prieteni! Donald Krasnov Trump, din păcate, adeverește tot ceea ce am spus în legătură cu faptul că ori este un ticălos, ori este un prost. Dacă este ticălos, este un agent de influență al Rusiei. Dacă este prost, nu ne favorizează nici acest lucru, dacă este un idiot util al Kremlinului, pentru că, până la urmă, rezultatul este același. Rusia va avea și are de beneficiat de pe urma prostiei minții lui. Și de ce spun lucrurile astea, care sună destul de grav? Uitându-mă pe criticile pe care ieri le-a adus premierul Finlandei lui Donald Trump în legătură cu sancțiunile asupra Rusiei. Sancțiuni pe care Donald Trump încearcă să le împiedice în Senat și în Camera Reprezentanților. De ce face lucrul ăsta? O fi un agent de influență al Moscovei? În orice caz, ceea ce a făcut Donald Krasnov Trump în ultima săptămână este să justifice atacurile cu bombe ale Rusiei, atacurile masive ale Rusiei asupra populației civile. La ras, așa cum merg rușii. Da? Justificând că de-aia fac rușii treaba asta, pentru că Putin s-a supărat acum, vezi, Doamne, că a fost operațiunea pânză de păianjen și iată, ca o fiară rănită, Putin reacționează. Deci, practic, acest Donald Krasnov legitimează acest tip de reacție a Kremlinului, care, coroborat cu faptul că încearcă să înmoaie sancțiunile pentru Rusia, ne dă de gândit asupra ceea ce am spus mai înainte. Dar să nu zăbovim prea mult cu introducerea, să trecem la subiectele principale ale zilei 1201 a războiului din Ucraina, care sunt: premierul finlandez critică presupusele încercări ale lui Donald Trump de a slăbi proiectul de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei. Institutul pentru Studiul Războiului a analizat ce ar putea schimba viziunea lui Putin asupra războiului și l-ar putea aduce la masa negocierilor. Foarte, foarte interesantă această analiză a Institutului pentru Studiul Războiului. Dronul ucrainean a lovit uzina chimică rusească de azot, izbucnind un incendiu. Deep State, think tank-ul ucrainean, ne prezintă un nou avans al Rusiei în regiunea Sumâi, Rusia care a ocupat Locnaia. Și la final discutăm despre hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State. Să vedem cu ochii noștri această evoluție. Institutul pentru Studiul Războiului a analizat ce ar putea schimba viziunea lui Putin asupra războiului din Ucraina și l-ar putea aduce la masa negocierilor. Institutul consideră că ajutorul militar occidental acordat Ucrainei și pierderile Rusiei pe câmpul de luptă ar putea zdruncina opiniile liderului rus Vladimir Putin despre război și l-ar putea obliga să se așeze la masa negocierilor. Orice creștere a presiunii economice asupra Rusiei, deși este un pas politic pozitiv, nu este în sine suficientă pentru a-l forța pe Putin la masa negocierilor sau pentru a-i schimba percepția asupra victoriei. Analiștii spun că ajutorul militar occidental continuu acordat Ucrainei rămâne esențial pentru o campanie de presiune împotriva Rusiei, care l-ar putea forța pe Putin să își reconsidere opiniile. Teoria victoriei a lui Putin se bazează pe presupunerea că armata rusă poate susține progrese incrementale pe câmpul de luptă mai mult timp decât se pot apăra forțele ucrainene și mai mult timp decât este dispus Occidentul să sprijine Ucraina. Experții sugerează că strategia lui Putin va continua probabil să fie definită de reticența sa de a se implica substanțial cu Statele Unite și Ucraina în discuții de pace. Aceștia adaugă că obținerea unei păci în Ucraina, acceptabile pentru interesele SUA, necesită pierderi pe termen lung ale Rusiei pe câmpul de luptă sau o înfrângere semnificativă pe front.
Institutul pentru Studiul Războiului consideră că Statele Unite ar trebui să continue să ofere asistență militară Ucrainei, deoarece pierderile Rusiei pe câmpul de luptă rămân un factor cheie în problemele sale actuale legate de echipamente, forță combativă și economie. Ajutorul occidental, în special sistemele de armament pe care doar Statele Unite ale Americii le pot furniza rapid și în cantități suficiente, va permite forțelor ucrainene să își apere mai bine pozițiile, să încetinească avansul Rusiei și să provoace pierderi și mai mari armatei rusești. Experții institutului notează că creșterea pierderilor Rusiei pe câmpul de luptă, mai ales dacă acestea nu corespund cu câștigurile teritoriale obținute, va crea un risc pentru eforturile lui Putin de a echilibra costurile războiului cu nevoile socioeconomice și de a-și menține sprijinul pe plan intern. Fac o mică paranteză înainte de a prezenta această știre pe care vreau să vă dau și să spun că să-mi pun așa naiv problema, cumva să ne gândim dacă nu cumva Donald Krasnov, Trump, nu este Krasnov și joacă doar rolul de Krasnov și el de fapt încearcă să-l păcălească pe Putin. Adică să zică una și să facă alta. Să zică, să critique pe ucraineni, să-l justifice pe Putin și pe ascuns să trimită ajutoare. Sigur că este o naivitate ce spun eu acum, dar trebuie luată în considerare. Dacă ucrainenii vor primi în continuare armament și rușii vor suferi pierderi pe câmpul de luptă, așa cum spunea Institutul pentru Studiul Războiului, în armament și forță combativă, în militari, atunci nu mai contează ce a zis Donald Krasnov Trump. Contează ce a făcut Donald Trump. Înțelegeți ideea? Da, asta este doar o ipoteză. Sper eu să se adeverească, dar nu cred. Premierul finlandez critică presupusele încercări ale lui Trump de a slăbi proiectul de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei. Prim-ministrul finlandez Petteri Orpo a criticat pe 7 iunie un proiect de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei, slăbit pe fondul unor rapoarte conform cărora președintele american Donald Trump face presiune asupra Senatului pentru a slăbi legislația. Trebuie să-l forțăm pe Putin la masa negocierilor, a declarat Orpo la adunarea Partidului Coaliției Naționale Finlandeze din 7 iunie. Sper ca Statele Unite să adopte cât mai repede și complet posibil această rezoluție americană, a declarat Orpo reporterilor la adunarea de la Helsinki. Casa Albă îl îndeamnă pe senatorul republican Lindsey Graham să atenueze proiectul de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei pe care îl conduce, a relatat The Wall Street Journal pe 6 iunie, citând membrii ai Congresului. Proiectul de lege privind sancțiunile bipartizane ar putea introduce o taxă vamală de 500% la importurile din țările care continuă să cumpere petrol și materii prime rusești. Și aici n-am cum să nu mă gândesc la China. Care, cu siguranță, dacă acest proiect legislativ intră în vigoare, nu cred că o să mai cumpere petrol de la ruși. Dar Krasnov cere să nu fie chiar așa de duri ăștia din Senat. Vom vedea ce se va întâmpla. Vom discuta aceste probleme la summitul NATO, ar trebui să luăm decizii acum, a declarat Orpo. Un summit NATO este programat să aibă loc în Olanda între 24 și 26 iunie. Așteaptă ca importanta reuniune să acopere o gamă largă de subiecte, inclusiv cheltuielile pentru apărare și războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Într-o conferință de presă comună din 5 iunie, alături de cancelarul german Friedrich Merz, Trump a declarat că parlamentarii așteaptă aprobarea sa înainte de a avansa proiectul de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei.
vor fi ghidați de mine, așa trebuie să fie, a spus Trump. Așteaptă să decid eu ce să facă. Democratul din Senat, Richard Blumenthal, care se ocupă și de proiectul de lege privind sancțiunile, a confirmat că negocierile au loc în culise cu oficialii Casei Albe. Și acum leg această informație de ce v-am spus mai înainte. Operațiunea Spiderweb, adică pânză de păianjen, i-a dat lui Putin un motiv să bombardeze Ucraina, spune Trump, în urma atacurilor la scară largă asupra orașelor ucrainene. Cum vi se pare asta? Deci un fel de legitimare, nu? Președintele american Trump a părut pe 6 iunie să justifice atacul la scară largă al Rusiei asupra orașelor ucrainene lansat cu o seară înainte ca răspuns la operațiunea pânză de păianjen a Ucrainei. I-au dat lui Putin un motiv să intre și să-i bombardeze aseară, a declarat Trump reporterilor de la bordul aeronavei Air Force One. Asta e ceea ce nu-mi place. Când am văzut-o, mi-am zis, haideți, va fi o lovitură, a adăugat Trump. Rusia a lansat un atac masiv cu rachete și drone împotriva Ucrainei noaptea de 6 iunie, vizând capitala, orașele mari și regiunile din vestul îndepărtat al țării. Despre lucrurile astea am vorbit deja. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Dar voiam să vă arăt cum încearcă Trump să justifice crimele rusești. Dronă ucraineană a lovit uzina chimică rusească Azot, izbucnind un incendiu. Ia să vedem. Interesantă treabă, nu? O dronă ucraineană a lovit uzina chimică Azot din Novomoskovsk. Ce frumos sună Novomoskovsk, din regiunea Tula, din Federația Rusă, provocând un incendiu. Se pare că cel puțin 5 explozii au avut loc la Novomoskovsk. Publicul, adică localii, au auzit între 5 și 8 explozii. Canalele locale Telegram scriu că una dintre drone a lovit uzina chimică Azot. Informația este în curs de clarificare. Da, ia să vedem ce clarificare. Camară, acolo ceva? Bun. După cum se menționează pe site-ul companiei Novomoskovsk Joint Stock Company Azot, este cel mai mare producător intern de îngrășăminte cu amoniac și azot, precum și unul dintre liderii din industrie în ceea ce privește tipurile și cantitățile de produse fabricate. Compania produce îngrășăminte minerale, amoniac, materiale plastice și rășini organice, clor, sodă caustică, clorură de calciu, acid azotic, concentrat și de înaltă puritate, argon și metanol. O grămadă. Ulterior, presa și publicul rus au raportat 12 explozii la Novomoskovsk. Miliaev a confirmat informațiile despre lovirea dronei de pe Azot și incendiul care, potrivit lui, ar fi fost stins. Miliaev este, cred că, guvernatorul regiunii Tula, da, Dmitri Miliaev. Să vedem o veste proastă după niște vești bune. Deep State spune că Rusia a ocupat Loknaia din regiunea Sumy. Analiștii au raportat că Rusia a ocupat satul Loknaia din regiunea Sumă. În același timp, Deep State scrie că inamicul a avansat în Kondrashkova, în regiunea Harkiv, și Yablonovka, în regiunea Donetsk. Și hai să vedem dacă este așa și apoi trecem la pierderile rusești. Și intrăm, ca să începem cu partea de sud, să vedem dacă au existat, așa cum se pot vedea, n-au existat avansuri decât la nord de Pokrovsk. Văd eu aici un avans destul de micuț.
da? În această zonă. După care în Toretsk nimic, în Ceasoviar nimic, în zona Kupianskului nu am văzut aproape nimic, nicio mișcare, dar haideți totuși să ne mai dezmeticim. Într-adevăr că, așa cum vom vedea, în zona Harkivului, din 5 până în 7, nu apare nicio actualizare cu vreun avans rusesc. Decât în zona aceasta, probabil. Aici e zona la care se referă. Foarte posibil și probabil. Bun, mergem la nord de Sumă, să vedem. Da, aici putem vedea avansul rusesc de la nord de Sumă. Aici este zona Sumă, orașul Sumă, de fapt. Și în Locnaia vedem că rușii au reușit să ocupe acest teritoriu. Da? Și au mai reușit să pătrundă în această zonă de la vest de Kursk, această zonă încă deținută de către ucraineni, după ce au pierdut și partea aceasta și sudul regiunii pe care o dețineau cei din armata ucraineană. Și acum trecem la ziua 1201 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut 1120 de militari, 7 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă, 42 de piese de artilerie, 2 sisteme, mijloace de apărare antiaeriană și un avion, așa cum se vede. Lista întreagă a pierderilor rusești o vedeți în această imagine. Mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 7 iunie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Rusia a acuzat fără temei Ucraina că nu a efectuat un schimb de prizonieri de război și că nu a repatriat cadavrele soldaților căzuți în luptă pe 6 iunie, partea eforturilor Kremlinului de a submina măsurile de consolidare a încrederii convenite de comun acord cu Ucraina. Oficialii ruși continuă eforturile de a deturna vina de asupra Rusiei și a o pune pe statele occidentale pentru lipsa de progrese în direcția unei soluții de pace. Trump a semnalat pe 6 iunie că ar putea fi dispus să intensifice sancțiunile împotriva Rusiei. Cu toate acestea, dificultățile economice ale Rusiei au fost și vor continua să fie determinate de pierderile militare rusești pe câmpul de luptă. Presiunea economică maximă a SUA împotriva Rusiei nu este posibilă fără vânzări continue de armament către Ucraina. Orice presiune economică sporită împotriva Rusiei, deși reprezintă o evoluție puternică, pozitivă, este în sine insuficientă pentru a-l forța pe Putin să se așeze la masa negocierilor sau pentru a schimba teoria victoriei a lui Putin, pentru că Putin înțelege doar limbajul forței. Și aici aveți hărțile Institutului. Sumă, Harkiv, Kupiansk, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu rugămintea, cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!